Doamnelor, domnilor, bună ziua! Mă numesc Marcel Darie, Asociația Lege și Dreptate. Doamnelor, domnilor, eu sunt o persoană publică. Pentru cine nu mă cunoaște, de asemenea moderez o emisiune politică la un post de televiziune. Deja de mai bine de 3 săptămâni, eu vorbesc în continuu în spațiu public despre problemele grave din societatea noastră, despre problemele din justiție, despre fraudele și mafia din procuratura municipală. Eu am atenționat de mai multe ori reprezentanții statului Republica Moldova. M-am adresat personal către doamna Maia Sandu. Doamna președinte, se întâmplă lucruri groaznice în structurile de forță ale Republicii Moldova. Se întâmplă lucruri și acțiuni care au dus la rezultatul de duminică, când opțiunea noastră pro-europeană a fost pe muchie de cuțit. Eu am declarat că am votat cursul european al Republicii Moldova 4 ani în urmă. Am votat pentru președintele Maia Sandu și am fost încrezut că reformele în justiție vor fi efectuate, că statul Republica Moldova va fi unul funcțional. Eu am crezut în statul Republica Moldova și în președintele statului, doamna Maia Sandu. Eu am crezut în reformele în justiție, am crezut în Veronica Drăgălin din Procuratura Anticorupție. Și când a venit momentul decisiv să pot eu, Marcel Darie, ajuta statul Republica Moldova, am fost trădat mișelește de instituțiile statului care lucrează mână la mână, nu numai cu mafia, dar cu serviciile speciale ale altor state care deturnează, fraudează Republica Moldova și cursul nostru european. Cumpără statul Republica Moldova. Și asta s-a văzut acum în alegeri. Oameni buni, nu numai se cumpără doamnele și domnii pensionari care pentru o sumă simbolică pot vota sau nu la alegeri. Se cumpără la bucată funcționari, polițiști, procurori, oameni din structurile statului, judecători, oameni de influență, din sfera publică, din sfera jurnalistică, din afaceri, de peste tot, de peste tot se cumpără. Eu pe data de 6 august am depus o plângere către doamna Veronica Drăgălin, știind precis ce este în acea plângere și despre ce eu am de gând să vorbesc cu doamna Drăgălin. Eu am indicat clar tot ce trebuia pentru ca dumneaei să mă audieze personal. Și am scris: doamna Drăgălin, sunt o persoană publică, mă numesc Marcel Darie, vreau să vă relatez despre corupție, despre mafie, despre un grup de procurori care săvârșesc acțiuni ilegale. Și rog să fiu audiat personal. La acea audiere eu trebuia să prezint o mărturie prin care eu, Marcel Darie, am fost accesat, am fost acostat până la urmă printr-o metodă de serviciile speciale ale Federației Ruse și mi s-a propus colaborare în detrimentul statului Republica Moldova, prin șantaj și pentru bani, pentru că în structurile statului este un grup de mafioți condus de procurorul șef Oleg Afanasie, care prin el, anume el, dirigează sumele enorme de bani, zeci de milioane de dolari, care intră ilegal în Republica Moldova prin Transnistria, și el, Oleg Afanasie, este curatorul banilor și distribuției banilor către persoane publice, către jurnaliști, către oameni de afaceri, către oameni din sfera publică,
din sfera religioasă, care deturnează cursul european, care sabotează lupta anticorupție și lupta contra fraudei electorale. Oleg Afanasie trebuia să fie curatorul, șeful meu, de la oamenii căruia trebuia să primesc banii necesari pentru activitatea mea subversivă împotriva Republicii Moldova. Ce trebuia să fac, doamna Maia Sandu? Să ies atunci în august în live, să mă deconspir, să-mi pun în pericol viața, familia, cum o fac acum, când nu mai am ieșire din situație? Atunci trebuia să spun tot un public, ca ei toți, să se camufleze, să se ascundă, să nimicească toate probele și legăturile care le-au avut, de exemplu, cu mine? Ce trebuia să fac? Eu am mers pe procedură corectă și am crezut în instituții. Ce a făcut Drăgălin? A trimis plângerea mea mafiei din procuratură, neștiind poate că este jucată și posibil nu face parte, nu vreau să cred în asta, din acea grupare care lucrează împotriva statului Republica Moldova și sunt agenți de influență ai Federației Rusie, cum trebuia să fiu și eu. În Tiraspol am avut întâlniri și mi s-a lămurit clar schema, ce trebuie să fac, cum trebuie să fac în spațiu public, cum trebuie să acționez în detrimentul statului Republica Moldova, ce trebuie să fac pentru prezidențiale, ce trebuie să fac pentru parlamentare. Iar banii necesari pentru această activitate subversivă trebuia să-i dea Oleg Afanasie, procurorul șef al municipiului Chișinău. Iar toată combinația lor cu dosarele luate din arhivă pentru rudele mele, toată operațiunea asta specială a fost să mă aducă la un stadiu de vulnerabilitate în care eu să accept ori toată presiunea care se face asupra familiei, asupra oamenilor de afaceri la care eu am lucrat și așa mai departe, se termină, eu primesc sumele necesare de bani pentru activitatea mea publică și subversivă și lucrez în continuare sub patronajul lui Oleg Afanasie, procurorul șef al municipiului Chișinău. Dar cum ați crezut voi toți? Eu vreau să vă întreb pe voi care jurnaliști, oameni din sfera publică, cei care n-au dat o știre timp de 3 săptămâni despre tot ce vorbesc eu, pe voi vreau să vă întreb, care stați ieri cu fețele acre la televiziuni și discutați cum de mai nu am pierdut referendumul, cum se cumpără votul Republica Moldova. Pe voi, acei formatori de opinie, vreau să vă întreb, și jurnaliști, dar cum ați crezut că se acționează? Cu baba Raia? Cu pensionarii doar? Cu o rețea de oameni nevoiași? Nu, domnilor, pe lângă asta se acționează și eu am vorbit în conferința anterioară, am încercat să vorbesc. Cine deturnează alegerile? Se acționează prin oameni din sfera publică, prin oameni de influență, prin procurori, judecători. Oleg Afanasie este omul care dirijează toată mafia și distribuția banilor a statelor străine în Republica Moldova, că sunt mai multe. Judecătorul Constantin Damaschin de la judecătoria Ciocana este omul care corupe judecătorii. Omul din sistemul judecătoresc care face parte din această mafie. Echipa este mult mai mare decât credeți. Acolo sunt oameni din toate structurile de forță care primesc lunar tot așa cât trebuia să primesc și eu. 10.000 de euro. Bonus. Salarii. Corupție. Numiți-o cum vreți. Oameni asigurați financiar care își cumpără terenuri și proprietăți în România, în Uniunea Europeană, că nu își cumpără în Moscova. Vedeți câte proprietăți au oamenii din procuratura lui Oleg Afanasie. Omul ăsta și-a cumpărat loialitatea din procuratură.
cu banii negri din Federația Rusă, cu banii mafiei și oligarhilor, că v-am spus că nu numai Federația Rusă participă. Sunt milioane, milioane de bani murdari folosiți acum, în această secundă, pentru deturnarea alegerilor, deturnarea votului. Doamna Maia Sandu, înțelegeți cât este de gravă situația? Cum eu depun plângere, Procuratura Anticorupție, să am o calitate procesuală, să pot cere oameni buni o protecție a statului? Eu depun cerere, Procurorul General, eu depun plângere, Consiliul Superior a Procurorilor. Până la ziua de azi, nici o calitate procesuală. În care am scris Oleg Afanasie, în care am scris judecătorul Constantin Damaschin, în care am descris anumite scheme pe care domnii le fac pentru a aduce persoana la situația pasibil de racolare, pentru că este o metodă folosită pentru fiecare. De la început se creează probleme, o metodă veche, banditească. Pe urmă aceste probleme se rezolvă. Cu bani se rezolvă. Eu vă atenționez deja ultima dată, domnilor de la guvernare, tot ce spun eu, eu voi declara și voi scrie o plângere în caz că astăzi Oleg Afanasie nu este arestat, nu este reținut, nu este percheziționat și nu mi se ia explicații de la structurile, cel puțin din Consiliul Suprem de Securitate, eu mă adresez Uniunii Europene, României, a cărui cetățean sunt, și cer protecție, pentru că poate să mi se întâmple orice. Eu rămân în fața mafiei. Și aici, din structurile statului și de acolo, care au văzut de conspirarea respectivă pe care o fac eu astăzi și au să o vadă. Rol o trebuit să joc o perioadă. Să ascult, să mă prefac, să îmi fac notițe, să port discuții, să înțeleg cum funcționează. Telefoane personalizate la toți din rețea, criptate, le dă Oleg Afanasie, cu un singur număr, la care pot scrie mesaje și suna, curatorii acestor persoane care sunt printre noi. Ei sunt peste tot. Și dacă vă duceți azi la Oleg Afanasie, veți găsi numai decât probe. Și nu numai la el. La toată gruparea lui și la Damaschin, pe carnețel își scrie cu mâna, cu toate că e prost, Constantin Damaschin. La el toată corupția, toată rețeaua e în mână. Toți judecătorii care au luat bani de la Damaschin și au luat decizii împotriva Republicii Moldova, toți sunt la el în carnețel. Undeva o să apară. Locuri conspirative. Întâlniri prin parcul Pabeda din Tiraspol și multe alte lucruri. Nici nu vă dați seama, sunteți miopi tot, toți. Toată guvernarea, nu vedeți ce se întâmplă. Nu vedeți unde ați ajuns. Unul măcar să mă sune să discute. Unul să-și pună întrebarea. Măi, despre ce vorbește omul acesta? Că e jurnalist, că e persoană publică, poate știe ceva. Nu voi tot, partidul PAS, ați declarat și doamna Maia Sandu că există corupție în toate structurile statului. Nu voi ați declarat că este statul capturat. Nu voi ați adus-o pe Veronica Drăgălin să lupte cu corupția, cu mafia din structurile statului. Păi dacă până la ziua de azi nu ați luptat, spuneți-mi, vă rog, ce trebuie să facă acea mafie? Vă spun ce, să-și continue activitatea împotriva Republicii Moldova.
se cumpără totul, se cumpără totul în țara aceasta. Și îmi pare rău că vor trebui să afle toți din structurile specializate europene și din România la ce situație jalnică s-a ajuns în organele statului de forță care trebuiau să se ocupe de problema respectivă. Jalnic, pur și simplu. Când o persoană care vrea să ajute acest stat și care se adresează după ajutor să aducă probe și să participe la deconspirarea, la tot ce este deturnare și fraudă în alegeri, este pus în situația să fie amenințat cu moartea de ei. Este pus în situația să nu mai poată exista în general, pentru că în această țară, pentru că în orice moment se pot răzbuna. La asta am ajuns. Ce să mai zicem de omul simplu care poate are o adresare, o plângere și așa mai departe? Ce să mai zicem de el? Jurnaliștii, colegii, veți tăcea în continuare? Nu veți face știri? Nu veți face cu mine interviuri? Nu veți auzi părerea mea? Și nu veți auzi mărturiile mele publice? Pentru că organele n-au nicio treabă. Pe ei nu interesează procedura, nu interesează nimic. O să vedem cu ce ajungem în turul 2. Peste 2 săptămâni. O să vedem. Mai repet, pentru cei care s-au conectat doar acum. Eu, Marcel Darie, persoană publică, jurnalist, printr-o schemă bine pusă la punct, de către mafia din domeniul organelor de drept condusă de Oleg Afanasie, cu serviciile speciale ale Federației Ruse, am fost adus în situația când trebuia să accept și n-am acceptat corupție, mită, bani mari pentru a deturna cursul european a Republicii Moldova. Trebuia să accept bani pentru a participa în acțiunile subversive împotriva statului Republica Moldova pe o perioadă îndelungată. Ați înțeles? Și ca mine, vă asigur că eu știu toată informația. Sunt mii. Ei toți sunt printre noi. Zombi care lucrează pentru alte state și pentru bani, pentru corupție. Iar cu toată rețeaua din Republica Moldova de fraude, de transmitere a banilor, de coordonare a activității structurilor de forță și a judecătoriilor, conduce procurorul șef a municipiului Chișinău, Oleg Afanasie. Omul care deturnează statul Republica Moldova. Doamna Maia Sandu, vă doresc succes în turul 2, în alegerile prezidențiale. Din tot sufletul. Vă spun mulțumesc.